Bine ai venit la podcastul Jurnalul unei homeschool mom. Mă numesc Alex Wilson, sunt soție și mamă a doi băieți minunați, dar mai presus de toate sunt o femeie care învață să trăiască cu credință, chiar și în zilele obișnuite. Acesta este Jurnalul unei homeschool mom, un loc unde împărtășesc gânduri despre viață, credință și momentele reale care ne formează inimile. Data trecută am vorbit despre moarte, cum că nu trebuie să ne fie frică de moarte, iar astăzi m-am gândit să vă povestesc puțin experiența mea în zilele de priveg și înmormântare pe care le-am avut pentru mami. Mami a murit lunea după masa, iar marți dimineața la ora 3 dimineață am aterizat pe aeroportul din Timișoara și acasă la părinții mei. Am intrat în curte în jurul orei 6. Știam că trupul mamei era deja adus de seara în biserică. Era o lumină aprinsă în biserică pentru că în fiecare noapte am lăsat o lumină aprinsă în biserică. Casa lor este lângă biserică, adică este un singur gard cu o poartă între casa lor și biserică. Era un sentiment ciudat când am intrat cu mașina pe poartă, așa, ciudat. Din nou acea experiență sau acel sentiment ca și cum mă uit la un film sau am o experiență, dar mă uit din afara trupului la ceva ce se întâmplă, dar eu sunt actorul principal cumva. Interesant, nu pot să explic și nu poți să înțelegi decât atunci când treci pe acolo. Și am auzit des faptul că mulți oameni când trec printr-o pierdere din asta, mai ales șocantă și pe nepusă masă și pe neașteptate, au sentimentul ăsta că se uită la un film din exterior. Am parcat mașina, am intrat în casă, știam că fratele meu și cumnata și copiii lor au petrecut noaptea cu tati la ei acasă. Am intrat, erau acolo, m-au primit, le-am văzut și pe tati. Era ciudat. O experiență, nu știu. Era ciudat să ajung acasă și să mă gândesc că mami nu mai e, că trupul ei e la câțiva metri departare. Nu m-am dus atunci să o văd, nu am vrut atunci să mă duc să o văd. La un moment dat m-am dus sus să încerc să mă odihnesc, nu mai dormisem ori trecut 24 de ore, mai mult de 24 de ore în care eu nu adormisem deloc. Am încercat să dorm pe avion, dar nu am putut și am reușit jumătate de oră să stau întinsă, dar nu mă puteam odihni și am știut că Dumnezeu îmi va da energia și mă va susține și în ziua ce urma. Am coborât jos, fratele meu, cumnata, tati erau deja treji și ei, am povestit puțin împreună și apoi m-am dus cu cumnata mea să văd pe mami. Urma să aprindem toate becurile în biserică și să lăsăm ușa deschisă pentru că oamenii din sat veneau și peste zi, adică urmau să vină și peste zi, să-și exprime condoleanțele și să o vadă pe mami. Așa, îmi bătea inima cu putere când am intrat în biserică și am urcat scările să o văd. Era sicriul acolo cu un buchet de flori. Și când m-am uitat, era așa ciudat. Unii oameni din familia noastră și din familia lărgită au reacționat diferit de mine. De exemplu, unii au plâns. Au plâns foarte mult când au văzut pe mami în sicriu. Eu nu. Nu știu. Nu cred că există mod greșit de a trece prin doliu și că e ok, indiferent de cum experimentezi. Că îți vine să plângi și poate urli și te exprimi, e foarte bine. Că te uiți așa ca și cum te uiți la un străin, cum a fost experiența mea și parcă nu simți nimic, dar simți totul în același timp, încât e așa un amalgam în sufletul tău, încât nu iese nimic afară. E ok și varianta asta. Important e să treci prin doliu și prin experiența asta 100% conștient într-un fel sau cât de mult conștient posibil. M-am uitat la mami și mi-am dat seama că era doar un trup. Mi-am dat seama că trupul ăsta pe care fiecare dintre noi îl avem este doar ca și un costum
așa mi-l imaginez, ca și un costum care ne ajută să trăim viața pe pământ. Ca și un costum care mă ajută să fac pași în fiecare zi, să-mi hrănesc familia, să mă îngrijesc de ei, să vorbesc, să trăiesc pe pământ. Dar e doar atât. E doar o coajă. Spusesem unei prietene când mi-a scris, i-am spus, mami nu e aia din sicriu. Ăla a fost trupul ei care, da, am iubit-o cu tot cu trupul ei și zâmbetul ei și fața ei, dar aia nu era mami, era doar un costum de care s-a folosit 64 de ani aici pe pământ, dar mami era în cer 100%. Trupul cel din sicriu era doar atât, un trup țărână. Încă o dată mi s-a confirmat că asta suntem, asta, exteriorul ăsta pe care punem noi atât de mult accent și nu zic că e rău să ne îngrijim de el, dar uneori uităm de ce-i cel mai important, adică interiorul, sufletul nostru. Sufletul merge în cer. Exteriorul ăsta, trupul ăsta, țărâna asta, costumul ăsta care îl folosim unii 20 de ani, alții un an, alții o oră, alții 90 de ani, alții 100 și ceva de ani, e doar atât, un costum. Da, trebuie să ne îngrijim de el, să ne purtăm bine cu el, să ne ajungă cât mai mulți ani și câți ani are Dumnezeu pe pământ cu noi să-l putem folosi, dar este doar atât, țărână. M-am uitat la mami, aveam impresia că m-am uitat la trupul lui mami, că mami era în cer și aveam impresia că mă uit la un manechin de plastic, care semăna puțin cu mami, dar nu foarte mult. Pentru că adevărata persoană, cum am spus, a plecat în cer, modul în care ea zâmbea, modul în care ea se uita la tine, modul în care îi simțeai căldura când erai în prezența lui mami, cât a fost pe pământ, nu mai era acolo. Era doar un ambalaj. Și asta suntem doar țărână, exteriorul. Pentru că nu suntem doar țărână, suntem țărână, suntem suflet și suntem duh. Nu suntem doar țărână. Dar exteriorul este doar atât. Un costum, un ambalaj, dacă vrei. E important să ne grijim de ambalajul ăsta, dar e important ca să fie ceva esențial acolo. Și mami a fost o femeie care, nu perfectă, nici pe departe nu a fost o femeie perfectă, dar a fost o femeie care l-a iubit pe Dumnezeu, care l-a slujit în fiecare zi a vieții ei și care a încercat, așa cum o știut ea, așa cum o înțeles ea, așa cât a putut ea, să-și iubească familia, să-și iubească copiii, nepoții și aproapele. În zilele de priveg și de înmormântare, fără să exagerez, au fost sute de oameni care au venit cumva to pay their respects, să se exprime că le părea rău de pierderea pe care noi în familia o aveam, că am pierdut-o pe mami, să-și exprime șocul, durerea că ei au pierdut o prietenă, o vecină, o consăteancă, o soră în Hristos. Pentru că asta a fost mami, nu a fost gălăgioasă, nu a fost in your face, dar așa cum o știut ea și așa cum a putut ea, l-a arătat și a trăit credința ei și l-a demonstrat pe Hristos cât de bine a putut ea. Și pentru asta sunt recunoscătoare lui Dumnezeu întotdeauna că am avut un exemplu așa de bun. Repet, nu a fost mami perfectă, nu o idolatrizăm, nu, dar e important să onorăm oamenii și e important să onorăm pe oameni că sunt în viață, da? Și nu e nimic greșit să-i onorăm sau să vorbim despre modul frumos în care au trăit și după ce au plecat. Ne-a lăsat un exemplu și mami ne-a lăsat o moștenire extraordinară și nu stă în bani, nu stă în conturi bancare, nu stă în moștenire financiară, materială, ci stă într-o moștenire mult, mult mai mare decât ce ține materialul și umanul. Ne-a lăsat un exemplu de urmat. Ne-a lăsat niște papuci mari pe care să-i umplem noi, fiecare așa cum ne cheamă Hristos, dar ne-a arătat ce înseamnă să-L iubești pe Hristos cu darurile pe care Dumnezeu ți le-a dat. Că la ea mereu în casă s-a mâncat bine, ea mereu a făcut mâncare pentru unul și altul, pentru că ăsta a fost darul ei. Și ea mereu spunea, Dumnezeu mie mi-a dat darul ăsta și așa știu să slujesc pe Dumnezeu. El nu m-a chemat să predic, nu m-a chemat să fac nu știu ce miracole și minuni, ci pe mine Dumnezeu m-a chemat să gătesc bine și să slujesc pe alții în modul ăsta. Și a făcut-o foarte bine. Și oamenii l-au simțit pe Hristos
prin mâncarea pe care ea le-a adus-o, prin vorba bună pe care ea le-a dat-o, prin zâmbet, prin căldura aia pe care o simțeai când erai în prezența ei. Am avut 2 seri de priveg pentru mami și ziua înmormântării au fost sute de oameni, repet. Am salutat oameni pe care nici nu-i cunoșteam, dar au venit să ne salute. Am avut familie alergită care a fost cu noi. Am niște momente preferate. Sună ciudat, știu. Cum să spui ca niște momente preferate de la mormântarea părintelui tău, de la mormântarea mamei tale. Dar am ceva care mi-a rămas așa în inimă, niște momente preferate. Și cum ziceam, pentru că casa este chiar lângă biserică, pe timpul zilei cam tot timpul ne asiguram că cineva din familie este în biserică, pentru că tot timpul au venit oameni din sat. 1, 2, 3, 4, 10 cât ori putut sau din alte sate care știau că nu pot să ajungă la mormântare și au venit în timpul zilei. Și în prima zi chiar cred că a fost, erau niște oameni din sat, eu stăteam lângă tati, mai povesteam cu el, undeva lângă sicriu sau pe lângă sicriu, fratele meu cânta puțin la pian și am început să cânt și eu cu vocea, am cântat câteva piese fredonate așa între noi, dar a fost un moment de închinare în care am vorbit despre faptul că Dumnezeu este bun, faptul că Dumnezeu este atotputernic, faptul că Dumnezeu este maestos. Și în timp ce la un moment dat știu că am cântat și imnul ăsta vechi, nu știu cum îi zice acum în română, dar știu How great thou art, ce mare ești. O Doamne mare când privesc eu lumea, asta era. Și în timp ce fredonam acolo și eu și tati și fratele meu, a fost ca și cum un moment atât de intim, l-am simțit pe Dumnezeu acolo, era ca și cum un 0,00001% am putut să ne închinăm și noi cu cerul. Și era ca o sărbătoare, sună ciudat, nu știu cum să o pun, să nu fiu înțeleasă greșit, pentru că durerea pierderii era acolo, adică stăteam lângă sicriul lui mami, să fim serioși. Dar pentru inima mea e momentul meu preferat, pentru că a fost un moment în care acolo, lângă sicriul lui mami, tati lângă sicriul soției lui, ne-am închinat lui Dumnezeu. Nu a fost nimic special, nu a fost nicio atmosferă, nimic extra, am fost doar noi 3 acolo cu un pian care fredonam și cântam lui Dumnezeu. E momentul meu preferat. Sau ultimul moment preferat cu mami, să pot să spun așa, aici pe pământ. Cel puțin cu trupul ei și cred că și ea cânta cu noi din cer. Un mod în care am simțit că pot să onorez pe mami a fost în prima seară de priveg. Oamenii începeau să vină cu mult înainte să înceapă programul și fiind în biserică e diferit ca la capelă. Și ne gândeam foarte mult că ar fi fost bine să punem niște muzică instrumentală. La mami a plăcut muzica și la ea când intra în casă, tot timpul în bucătărie mergea radio și mergea pe o stație sau un program din ăsta creștin, mergea muzica non-stop. Nu contea, de când se trezea până se culca, la mami mergea muzica non-stop. Și ne gândeam ce fain ar fi fost să punem așa în surdină, să meargă muzică de închinare instrumentală. Doar că, fiind prima seară din priveg, am avut multe lucruri de rezolvat, de la cozonaci, cum se dă la oameni să mănânce că veneau de departe, la apă de cumpărat, la certificatul de deces realizat. Nu a fost un detaliu care ne-a scăpat. Fratele meu, care știe să cânte la pian, trebuia să primească oamenii, predicatorii și așa mai departe. Așa că l-am întrebat pe tati și m-am dus eu la pian și nu știu să cânt la pian foarte bine, știu câteva acorduri, dar a fost un mod în care am putut să o onorez pe mami și să mă închin lui Dumnezeu și am cântat la pian, cred că vreo 15-20 de minute până au venit invitații care și urmau să cânte. Am cântat Bunătatea ta, cred că se numește în română. Vreau să cânt bunătatea ta. Piesa asta. Nu știu cum îi spune. Și e important să avem spațiu ca familie, ca oameni, să onorăm așa modurile astea. Ne ajută să trecem prin doliu. De exemplu, florile pe care noi le-am luat din partea familiei, coroanele pe care le-am luat din partea familiei, am ales intenționat să le luăm colorate. Pentru că la mami i-au plăcut culorile și i-au urât culoarea negru, mereu îi plăcea rozul, îi plăceau culori foarte stridente într-un fel, dar nu puternice este cuvântul, nu strident, puternic.
a fost o femeie foarte decentă, dar îi plăceau culorile. Și atunci a fost un mod în care noi am ales să o onorăm. Știam că pentru mami e egal 0, că pentru ea nu mai conta nimic, dar conta pentru noi. Pe noi ne ajuta gesturile astea, pe noi ne ajutau. De asta e important să lăsăm familia îndoliată să poată să personalizeze modul în care ei vor să onoreze, între ghilimele, puneți între ghilimele de rigoare să nu se înțeleagă chestii greșite, dar între ghilimele de rigoare e important să lăsăm familia să poată să onoreze persoana decedată în modul în care ei înțeleg sau vor, mai ales că nu disrupts nimica, știi? Așa că noi am ales ca mami, florile care le-am pregătit pentru mami, să fie colorate pentru că ei i-au plăcut culorile. Și ce e interesant, când oamenii au venit în cele câteva zile, veneau cu buchete albe și vedeau culorile sau aranjamentele florale pregătite de noi colorat și zicea, vai, m-am gândit și eu să aduc colorat, că știam că de mult îi plac culorile, dar nu, la mormântări se duc flori albe. Și ne-am spus, ok, în regulă, mulțumim, așa e, de-aia am ales și noi. Dar lucrurile astea mici, faptul că eu cu tati și cu fratele meu am avut momentele astea puține în care ne-am închinat lui Dumnezeu acolo lângă sicriul lui mami. Faptul că deja când oamenii au venit la program, eu personal am avut oportunitatea asta să cânt 2-3 acorduri la un pian în surdină până au venit cântăreții, în care să onorez pe mami și să mă închin lui Dumnezeu. Faptul că am ales flori colorate, faptul că, de exemplu, sora mea și cumnata au ales papuci roz cu sclipici să-i pună la mami în picioare, adică să ducă unde se pregătesc persoanele decedate, pentru că la mami i-au plăcut culorile. Ea tot timpul ne spunea că în cer o așteaptă o roche cu sclipici, plăcea sclipiciu, că o așteaptă o rochie așa superbă și așa ne și imaginăm că mami în cer este cu rochia care și-a dorit-o și e răsplătită pentru toată munca ei depusă aici pe pământ. Cam așa au fost zilele priveghiului și ziua înmormântării. În episodul următor vreau doar să vă spun la modul în care eu am procesat emoțional toate zilele astea și un mod în care l-am simțit extrem de aproape pe Dumnezeu în ziua înmormântării. Ne vedem data viitoare! Îți mulțumesc că ai fost alături de mine și în acest episod din jurnalul unei homeschool mom. Dacă ți-a adus și măcar puțină încurajare, te invit să dai un follow podcastului sau un subscribe pe YouTube și să-l împărtășești cu cineva care are nevoie să audă asta. Până data viitoare, nu uita, ai grijă de inima ta!